Bine ați venit sau ați revenit pe canalul nostru. Celor care ne vizitează canalul pentru prima dată, vreau să vă spun că postăm câte o rețetă nouă la fiecare 2-3 zile. Dacă vă ademenește ce veți găsi în bucătăria noastră, puteți să vă abonați ca să ne putem revedea mai ușor. Așadar, astăzi o să vă arătăm rețeta noastră preferată de carrot cake sau, mai pe românește, tort de morcovi. Însă vom adăuga un ingredient special pe care îl adoră cei mici. După cum o să vedeți, rețeta este foarte simplă, dar rezultatul o să vă impresioneze. Să nu mai pierdem timpul și să începem! Veți avea nevoie de 250 de grame de făină, 100 de grame de zahăr brun, 4 ouă mari la temperatura camerei, 300 de grame de morcovi, sau mai bine spus 6 bucăți, 180 de ml de ulei, scorțișoară, o linguriță de bicarbonat de sodiu, esență de vanilie și nu în ultimul rând, ingredientul special pe care l-am amintit este mango. Un mango va aduce un plus de aromă, dar și dulceață pentru un consum redus de zahăr. Acestea sunt ingredientele principale pentru blat. În primul rând, tăiem mango în cubulețe din care o să obținem un piure. Punem cubulețele de mango în aparat ca să facem un piure. Piureul de mango îl vom pune pe foc pentru aproximativ 10 minute. Iar pentru a reduce cantitatea totală de zahăr, vom folosi aici suplimentar 5 pliculețe de îndulcitor natural din stevia, adică 5 grame. Fiecare gram de stevia este echivalentul a 10 grame de zahăr. Cât stă piureul de mango pe foc, vom da morcovii pe răzătoarea fină. Morcovii sunt gata. În acest moment puteți da drumul la cuptor pentru a putea fi preîncălzit la 180 de grade. Piureul de mango este gata și îl lăsăm puțin la răcit. Între timp mergem mai departe cu blatul. Vom folosi un bol în care batem ouăle împreună cu zahărul și cu cele 180 de ml de ulei. Mai departe, adăugăm morcovii răzuiți, amestecăm treptat și piureul de mango, care între timp s-a și răcit. De asemenea, pentru aromă, adăugăm scorțișoara și vanilia. Mai avem de pus doar făina și bicarbonatul de sodiu. Amestecăm până obținem un aluat omogen. Vom folosi o tavă de copt cu diametru de 24 de cm, peste care punem o hârtie de copt. Decupăm marginea pe care o vom folosi în interior pentru pereții tăvii. Ungem tava cu unt, inclusiv pe pereții tăvii, pentru a se lipi mai ușor bucățile de hârtie decupate. Turnăm amestecul în tava de copt și băgăm la cuptor pentru aproximativ 35 de minute la 180 de grade. Până este gata blatul, putem să ne apucăm de cremă. Pentru aceasta avem nevoie de 300 de grame de brânză, 100 de grame de unt la temperatura camerei, 150 de grame de zahăr pudră și, bineînțeles, puțină esență de vanilie. Amestecăm crema de brânză cu 100 de grame de unt și cu zahărul pudră.
Adăugăm și un strop de esență de vanilie. Aceasta este crema pentru carrot cake. Crema o să stea la frigider pentru aproximativ o oră. Blatul este gata, așa arată el. Îl vom lăsa la răcit. Blatul s-a răcit și putem să-l tăiem în două. Am scos și crema de la frigider, care a stat aproximativ o oră. Punem prima parte a blatului pe o farfurie. Folosim jumătate din cremă. Punem a doua parte de blat. Adăugăm crema rămasă. Tortul este aproape gata, mai trebuie doar să-l decorăm cu nuci sau migdale mărunțite. Acesta este. Se poate servi imediat sau puteți să-l mai lăsați încă o oră la frigider. N-am mai avut răbdare să-l las chiar o oră la frigider. Sunt curioasă să văd cum a ieșit. L-am lăsat doar 30 de minute. Hai să-l tem, să vedem cum este și în secțiune. Haideți să o gustăm, să vedem cum a ieșit. E foarte fragedă. Este foarte bună, foarte dulce. Trebuie să o încercați și voi. Vă mulțumim pentru că ne urmăriți și vă dau întâlnire în comentarii unde vă voi răspunde cu drag. Până data viitoare, rămâneți sănătoși!